Spune-ne un pic despre tine și despre fetița ta specială, Marta. Sunt mămica unei fetițe cu dizabilități de 9 ani, Marta. Ea are o boală genetică rară, sindrom Sturge-Weber se numește. Este o boală neurocutanată care se caracterizează prin prezența unui hemangiom facial, adică o pată roșie pe frunte, care se numește și pata de vin de Porto. Și acestui hemangiom îi se asociază, din păcate, și un hemangiom cerebral care împiedică oxigenarea creierului. Și de aici ea se confruntă cu dificultăți destul de însemnate psihomotorii. În cazul în care se asociază cu acest hemangiom cerebral și o componentă neurologică, boala poate deveni foarte severă și în cazul nostru, din păcate, a fost un fel de ghinion la ghinion pentru care afectare bilaterală. Și de aici problemele. Însă e un copil foarte drăguț, foarte vesel, are un zâmbet molipsitor. Cum a venit ideea înființării asociației și ce proiecte aveți? Asociația am înființat-o când Marta avea 3 ani și jumătate, în 2014, și am făcut-o pentru că am simțit că experiența noastră le-ar putea fi utilă și altor părinți și copii aflați în situații similare. Am început cu campanii de conștientizare privind copiii cu dizabilități, pentru că asta era ceva ce pe mine mă deranja la momentul respectiv, faptul că ei erau percepuți doar prin prisma diagnosticului, în sensul că boala era definitorie pentru ceea ce sunt ei de fapt. Și am zis că trebuie să schimbăm percepția. Cum se numea campania? Toți copiii sunt copii. Am înființat în anul 2016 un loc de joacă adaptat pentru copiii cu nevoi speciale, în care ei să se poată juca împreună cu prietenii lor. Pentru că ideea e să încurajezi ca ei să se joace împreună copiii neurotipici cu copiii cu nevoi. Să izolezi pe cei cu probleme la școala lor, la locul lor de joacă. La Marta, fetița luminoasă, ați aflat problemele din timpul sarcinii sau ulterior? A fost o surpriză totală. Am avut o sarcină care nu prevestea nimic, o sarcină ușoară, o sarcină fără absolut niciun fel de problemă. Semnul facial ne-a trimis cu gândul imediat că ar putea fi probleme, pentru că, în general, când vezi un hemangiom poziționat pe frunte, te gândești și medicii, în general, recomandă o ecografie transfrontanelară. Și, într-un fel, norocul nostru a și fost că am diagnosticat-o foarte curând, că asta ne-a ajutat să intervenim cât mai devreme. Și mi-aduc aminte, după ce ne-au pus diagnosticul, am întrebat-o pe medicul neurolog la ce să ne așteptăm de la viața cu acest copil sau care e pronosticul sau cum o să fie cu ea. Și ea ne-a zis, știți, eu am o vorbă, copiii neurotipici cresc singuri, ca buruienile. Dumneavoastră aveți un bonsai. Și chestia asta ne-a urmărit cumva, ne-a rămas în minte. Pe măsură ce a trecut timpul, mi-am dat seama că are dreptate, știi? E tot o plantă, toți sunt niște plante, numai că unii au nevoie de foarte multă grijă, de foarte multă atenție ca să crească și de foarte mult sprijin și cam așa e viața cu un copil cu nevoi speciale. Știu că la cea de-a 3-a sarcină, la care totul s-a terminat cu bine până la urmă, ai avut ceva probleme. Povestește. Am avut placenta previa, adică placenta jos inserată, care are anumite riscuri și unul dintre ele este riscul nașterii premature. Așa am ajuns să înțeleg puțin prin ce treceți voi, părinții copiilor prematuri. Am trăit și emoțiile așa cumva ale nașterii premature și problema a fost că eu, din păcate, știam și văzusem poveștile nefericite ale prematurității. Pentru mine nașterea prematură era ceva care poate sfârși foarte rău, dar un lucru pe care m-a învățat Marta e că trebuie să abordezi fiecare zi ca atare, pas cu pas. Am zis, nu pot să mă mai gândesc acum ce o să fie, ce o să fie, hai să vedem. Cum te-au susținut medicii în timpul acestei sarcini mai dificile? Pot să spun că am avut suportul medicilor. Am fost foarte plăcut surprinsă să constat că în spitalul în care am ajuns sau în care ajungeam în urgență, pentru că placenta previa presupune sângerări spontane, ei mi s-au părut că au avut răbdare.
pe lângă faptul că erau pregătiți, în cunoștință de cauză și așa mai departe, am fost surprinsă să simt că, uite, se poate și să fie ok, să ți se vorbească ok, să aibă răbdare cu tine. M-au lăsat să plâng, să-mi văd ale mele și a fost ok, că cumva nu mai simțeai graba, hai odată că mai sunt 3 ca tine în spate, n-avem timp să stăm după emoțiile tale acum. Uite, un alt exemplu pozitiv a fost că atunci când am născut, la operația cezariană, când mi-au făcut anestezia, asistenta m-a luat așa în brațe în timp ce îmi făceau injecția și tot ea a fost cea care, la un moment dat, când lucrurile se complicaseră, pentru că s-a constatat în timpul operației că am avut și placenta acreta, adică cu o aderență proastă la țesut și iarăși scam sângerare și totul era contra cronometru, ea a venit și m-a ținut de mână. Și nu cred că aveam fișa postului chestia asta. Dar pentru mine a contat, eu asta am ținut minte, eu asta mi-aduc aminte de atunci, în atingerea asta umană a ei, știi? Că m-am îmbrățișat, m-a ținut așa și că m-a luat de mână. Crezi că experiența pe care ai avut-o cu Marta te-a făcut să fii mai înțelegătoare față de cadrele medicale la celelalte sarcini? Da. Deci odată cred că pe mine Marta m-a transformat oricum, clar. Al doilea lucru e că dacă tu ești setat, arțăgos, nervos... Tu ca părinte. Da. Ți-o atragi cumva, cred că e în aer și oamenii îți răspund la fel sau ți se întâmplă lucrurile nepotrivite. Și în al treilea rând, asistentelor le spusesem de fetița mea cu dizabilități și cred că așa au fost și mai înțelegători cu faptul că plângeam tot timpul. În sensul că le-am spus că mi-e frică să nu nasc prematur, că mai am deja o fetiță cu probleme și cred că asta i-a făcut să fie suplimentar mai înțelegători. Cred că de fapt se întâmplă și că atunci când ești într-o situație din asta la limită, cu un diagnostic foarte nefericit, cu un copil prematur, spitalizat și așa mai departe, tu ești tensionat la maxim, ești cu nervii la pământ. Și atunci cred că ai nevoie să scoți și furia aia undeva sau supărarea. Te rog să ne dai câteva exemple de comunicare cu cadrele medicale cu tine. Un exemplu de comunicare proastă, negativă, e atunci când medicii vorbesc despre copil, cu copilul de față, ca și când el nu ar înțelege nimic. Și eu cred că și dacă e bebeluș și foarte probabil nu înțelege totul, eu cred că înțelege din tonul vocii, din vibe-ul care se creează cumva. Și asta am simțit-o de când era Marta mică și până mai târziu, că oamenii vorbesc cu mine despre ea, cu ea de față, ca și când ea n-ar fi acolo. Ai spus că și alte mămici din asociație au resimțit același lucru și au avut aceleași nevoi ca și tine. Sunt mămici care îmi spuneau că a venit așa ca o rază de soare când una dintre asistente, fiind internate cu copilul prematur, le-a spus: haideți, doamnă, că o să vedeți, o să luați fetița acasă și o să o pieptănați și o să-i faceți codițe și o să o îmbrăcați cu rochițe și... Asta a fost așa ca o rază de lumină, pentru că în general îi se spunea: păi să chemați un preot, că știți, nu va trăi prea mult, s-a născut mai mult moartă decât vie, dar ce ne tot chemați că bipă aparatele alea, lăsați-o că și așa, nu mai... La un moment dat mi-a spus, uite, alt exemplu de comunicare negativă. Acest medic mi-a spus: păi oricum laptele o să-l pierdeți, că de la atâta stres nu o să mai puteți alăpta. Și pe mine asta m-a durut foarte tare, pentru că era singurul lucru pe care îl puteam face eu la momentul respectiv pentru Marta, să o alăptez și asta era legătura noastră și era singurul lucru bun pe care puteam să-l fac pentru ea și el îmi... Era într-o zonă de normalitate. Era singura zonă de normalitate, exact. Și el mi-a retezat și chestia asta și din cauza asta nu l-am mai primit. În cele din urmă ai găsit un psiholog care să te ajute. Cum a abordat problema? Pentru mine a fost foarte util pentru că a venit sub forma unei rețete cu liniuță pe care scrisesem exact ce trebuie să fac când ajung acasă. Mi-a dat scris: te duci acasă și vreau să-ți cumperi un sac de box și să-l bați de câte ori simți nevoia. Să ieși 2 ore pe săptămână în oraș cu soțul tău, să nu vorbiți despre Marta. Să dormi, cred că asta era prima, să dormi. Să faci în așa fel încât... și așa mai departe. Și eu cumva am luat-o foarte în serios, hârtiuța aia. Pentru că eu de asta aveam nevoie atunci să mi se spună ce să fac, că nu mai puteam să gândesc prea limpede. Și una dintre, cred că dintre chestiile scrise pe hârtiuța asta era să scot afară
frustrarea asta și furia și supărarea, pentru că acumulasem așa un amalgam de emoții foarte puternic. Și de fapt eu cred că cu asta a început procesul meu de vindecare, în clipa în care am reușit să scot afară toată furia aia. Că la mine așa s-a manifestat, eram foarte furioasă că lucrul ăsta s-a întâmplat. Cât de important crezi că este ca mămicile să fie consiliate din punct de vedere psihologic? Eu cred că toate mămicile care se află în situația asta ar trebui să apeleze la ajutor specializat ca să poată depăși momentul, pentru că cred că este aproape imposibil să faci asta de una singură, pentru că altfel car trauma asta cu tine toată viața și se răsfrânge asupra copiilor, asupra relațiilor cu toți oamenii, pentru că este o traumă. Este o traumă, este un șoc și nu trece de la sine, trebuie rumegat bine și înghițit cu greu ca să poți să mergi mai departe. Eu asta aș face pe partea psihologică cu mămicile, cu bebeluși prematuri sau cu copii cu boli severe, să fie obligatoriu să facă, nu știu, 10 ședințe de consiliere, dacă măcar un minim de ședințe de consiliere psihologică, care să le ajute să treacă peste lucrul ăsta, pentru că altfel pe noi toți și pe statul român îl va costa mai mult faptul că femeile astea pleacă din spital cu copilul în brațe și sunt aruncate așa ajung acasă și trebuie să se descurce, să vadă de unde încep cu toată povestea asta, cum o deslușesc. Și o deslușește fiecare după cum poate. Și de multe ori am constatat că părinții suferă mai mult din cauza lucrurilor care le-au fost puse în spital decât din cauza bolii. Adică se agață așa de niște cuvinte greu spuse, ca un pumnal înfipt în inimă pe care îl porți cu tine toată viața. Când le-a spus, pai, o să fie o legumă, ce să mai... Duceți-vă, faceți alt copil, că sunteți tineri. Nu poți să spui așa ceva. Nu poți să spui așa ceva unui părinte. Nu sunt șosete ca să le schimbi și spui altele curate. Știi de câte ori am auzit asta cu lăsați că faceți altul, puneți mâna și faceți altul, când ea avea câteva luni. E extrem de dureros. De ce crezi că medicii fac greșeli în comunicarea cu noi, părinții? Eu nu cred că ei fac greșeli sau se exprimă nepotrivit din răutate sau cu intenție. O fac din nepricepere, că nu știu cum să... Și e și greu să comunici o astfel de veste și nu știu cum să o facă. Nu fac cursuri în direcția asta și nu cred că instruiește cineva sau... Și atunci ține de empatia fiecăruia. Unii medii sunt natural empatici și atunci le iese pur și simplu sau depinde și de moment, într-un moment mai liniștit, cumva. Dar de cele mai multe ori se întâmplă să nu știe cum să comunice vestea, să fie oricum stresat, ocupat, o nebunie în spital și să fie foarte greu să comunice lucrul ăsta. Sunt două lucruri care sunt importante pentru mine. Din punctul ăsta de vedere al comunicării cu părinții aflați în astfel de situații, unul, acela că avem de-a face cu un copil și nu cu un diagnostic și copilul trebuie în permanență implicat în discuție, să îi se vorbească, să îi te adresezi, să nu vorbești niciodată cu părintele ca și cum copilul nu ar fi de față și să nu-l tratezi ca pe o ciudățenie. Și al doilea lucru, că medicii nu fac lucrul ăsta din răutate și că îl fac din nepricepere, că nu știu cum să comunice mai bine, nu știu cum să o facă mai bine, dar nu o fac pentru că au ceva cu noi sau pentru că vor cu tot din adinsul să ne supere sau să ne sâcâie. Mulțumesc, Adela, pentru că ai fost alături de mine și pentru că mi-ai răspuns la multe întrebări și sper că asta să ajute cadrul medical.